Undeva prin hățișul internetului, printre nenumărate imagini video încărcate pe YouTube, printre o mulțime de vloggeri celebri sau anonimi, e și Larisa. Hei bucurozo, eu sunt Larisa și astăzi o să încerc să-ți arăt de ce viața ta e perfectă. Poate va veni ziua în care, cu toate că poate n-ai fost o elevă eminentă, îți va fi dor măcar să poți să-ți faci o temă. Poate va veni ziua în care, datorită alegerilor tale, nu vei mai putea face nimic din toate astea. Și poate vei plânge chiar după profesorul care ți se părea extrem de dur și foarte rău înainte. Pentru că în lumea aia nimic din ce ține de dezvoltare personală nu se acceptă. Filmulețele ei au un număr modest de vizualizări, nu apar la știri, nu sunt șeruite de mari vedete. Asta pentru că Larisa încearcă să facă prevenție, ceea ce nu aduce nici notorietate, nici profit. Dar nu acestea sunt scopurile ei. După cum mă vezi pe mine așa la prima ora dimineții, da, ciufulită, părul în toate părțile, va trebui să te transformi într-o păpușă. Și într-o păpușă de genul ăsta. Ai idee cum te vei simți? Nu cred. Și nici nu-ți doresc vreodată să te simți așa. Știi ce înseamnă ca un tânăr plin de frustrări personale, abandonat de iubită, sau pur și simplu care își dorește să-și înșele nevasta, să-și verse toate frustrările pe și în tine? De la cazul Caracal încoace se tot încăpățânează să posteze despre pericolele unei lumi aparent cu perspective nelimitate, desprinse din pelicula Pretty Woman. Doar că realitatea se reduce la un manej, un dresor și un bici. Iar Larisa nu vorbește din filme. Cine e Larisa? Un copil. Un copil care nu a avut copilărie. Și nu știu ce înseamnă să fie în adevăratul sens al cuvântului copil. Care-i pe scurt povestea ta? Nașterea, o adopție eșuată, o încarcerare a tatălui adoptiv nelegitim pentru evaziune fiscală, revoltă interioară, judecată socială, lipsa afecțiunii materne, lipsa ocrotierii paterne, teme făcute în baruri, nopți dormite în scări, polițiști pasivi indiferenți, eliberarea tatălui, violuri repetate, aceiași polițiști indiferenți, căsătoria cu un traficant la ordinul mamei de față cu instanța, ignoranța autorităților, începutul vieții de stradă, de față cu poliția, nopți pline de clienți polițiști, așa, bătăi, clienți, alți polițiști, alte bătăi, renunțarea la studii, majoratul cu coșmarul mut, lacrimi, bătăi, violuri, aceeași indiferență, de same shit, serii de 3 răpiri ignorate de 112, o viață ratată, o viață de fată traficată. O Românie care se vrea curată, dar păcat că e furată. Sunt capitole din jurnalul Larisei, fiecare dintre ele povestit printre suspine sau scrâșne de dinți, însoțit de un amestec de stări, dezamăgire, revoltă sau chiar ură, multă durere și mai ales neliniște. Nu mă pot împăca cu gândul că în România există 10.000 de fete ca mine, cărora le este frică să iasă pe stradă. Nu mă pot împăca cu gândul că am făcut tot ce a ținut de mine să-mi fac dreptate și n-am reușit. Și mai ales nu mă pot împăca cu gândul că putea fi altceva, dar n-a fost să fie. Totul a început cu un n-a fost să fie să crească în familia ei naturală. Avea 3 ani când a fost luată din casa ei sărăcăcioasă de la țară și înfiată de un cuplu de la oraș. Ți-amintești ceva? Ți-a rămas vreo imagine din copilăria de până la vârsta aia? Șobolani și un câine care m-a apărat de ei. Mult mai târziu a aflat de unde vine amintirea care o bântuia de atâta vreme. Era în clasa a 4-a când întâmplător a dat peste actele de adopție. Ani de zile și-a căutat părinții biologici pentru a găsi o explicație. Și când i-a întâlnit, a înțeles că în viață nu toate întrebările pot avea răspunsuri.
Familia adoptivă mi-a spus o poveste, familia naturală mi-a spus taman opusul poveștii. Familia naturală spune că pur și simplu familia adoptivă a venit, a spus că mă ia la Iași pentru o perioadă scurtă de timp. Mama mea naturală a fost pusă să semneze un act notarial conform căreia renunță la drepturi. Ea știa ce semnează? Nu cred. Familia adoptivă spune că am fost un copil dorit și iubit. Dar eu una nu-i mai cred. Iluzia s-a risipit odată cu arestarea tatălui adoptiv, condamnat într-un dosar de evaziune fiscală, celebru pe vremuri. A fost ziua în care Larisei i s-a răpit copilăria. Pășise în lumea adulților, cunoscându-i dintr-o dată latura mizerabilă și plină de vicii. Eu am fost olimpică până în clasa a 6-a, 7-a. De ziua mea, la 14 ani, am primit cadou de la colegii mei de clasă un ziar cu articolul pe baza arestării tatălui meu, să scrie mare, fiică de hoț. A fost groaznic. Mi-era rușine să mă mai duc la școală, mi-era rușine să mai dau ochii în ochi cu profesorii, mi-era rușine de mine. În ce fel s-a rupt copilăria ta? Cu primul ieși afară că sunt proprietară, spus de mama. Având în vedere problemele cu alcoolul care s-au instalat odată cu plecarea tatei, nu știu, o clacat mama, am clacat eu că nu-mi plăcea să o văd băută, mă certam cu mama groaznic. Îmi spunea că am toate șansele să ajung pe centură cum a fost mama mea naturală și așa mai departe. Și cât a încercat bunica să-mi ia apărarea, de cele mai multe ori se fășea cu mine dormind în pod. A doua zi aveam evaluarea națională la limba și literatura română. Și din păcate aici a trebuit să dorm. Pentru că nu aveam unde. Eram minoră, pe nimeni nu interesa soarta mea, eram fugară. Notele Larisei au tot scăzut până au dispărut, pentru că s-a lăsat de școală. Viața ei devenise o mare tragedie. Tata a ieșit din penitenciar și a început să mă abuzeze sexual. Și am făcut marea greșeală să iau legătura cu poliția. Poliția, în loc să mă asculte și să țină cont de faptul că eu eram victimă în toată situația asta, mi-a anunțat familia adoptivă că am încercat să depun o plângere pentru viol. Și în momentul în care m-am întors, el era deja acolo, mă aștepta. Zicea că foarte multe cazuri de familii adoptive se culcă cu copiilor adoptați pentru că nu sunt sânge din sângele lor și n-au nicio legătură și se poate. Mamei i-am spus cu înregistrări în față și într-un final sfârșea dând vina pe mine. Am dus o viață dublă vreun an, adică ziua trebuia să... Hai să ne oprim. Cele mai multe fete cu destin asemănător nu ar fi avut puterea să continue. Nu e cazul Larisei. Ea nu s-a înnecat niciodată în lacrimi, a supraviețuit. Și atunci când a rămas însărcinată și a trăit cu teama că tatăl copilului său ar putea fi chiar tatăl ei. Și atunci când a ajuns mireasa minoră a unui interlop poreclit Banderas. Ziua trebuia să mă culc cu tata, noaptea trebuia să mă culc cu cel cu care dormeam în pat. Cel care mi-a devenit soț, într-un final. Cum a apărut acest om în viața ta? Habar n-am. M-am trezit cu el. Și ce ți-a zis mama despre el? Că o să mă mărit cu el. De ce voia ea să te mărite cu el? Nu știu. Câți ani aveai? 16 aproape. Ne-mi semnase sentința la un măritiș cu japca. În momentul în care te duci cu o ecografie a unei minore, tatăl recunoaște copilul și așa mai departe, procedura e relativ simplă. Așa m-am măritat eu. Cu cuțitul la spatele lui, sub amenințare că mă taie pe mine în starea civilă. Omul ăsta cu ce se ocupa? Trafic de carne vie. Când ai aflat? Cum? Mi-a postat un anunț pe un site de profil. Fată tânără, drăguță, mi-a
serviciile către domnul generoși. După ce ți-a postat anunțul, Da. ce ți-a spus el? Că o să trebuiască să mă duc. Altfel, bunica va muri. A știut exact unde să atace. Am mers pe releu, în Buciu. Pe aici mi-au umblat pașii vreo 2 ani. Locul ăsta este frecventat destul de des de fetele ca mine, pentru că este o alternativă mult mai ieftină decât hotelul și implicațiile pe care le pot avea cei bogați dacă se afișează cu fete ca mine prin hoteluri. Cine erau clienții ăștia? De la domni care lucrează pe șantiere, până la domni la costum, până la domni cu mașini scumpe, Din ce structuri? poliție, armată, tribunale. Aveam client care venea săptămânal și lucra în poliție și știa întreaga situație și m-a văzut și bătută și vânătă și cu buza spartă. Nu l-a interesat. El era acolo să se simtă bine gratis. El era un fel de... Spate pentru rețea. În momentul de față, dacă stau să iau din scurt, numărul vreo 6 oameni care teoretic trebuiau să mă apere. Există o adevărată frăție între interlopi și tribunale. Rețelele duc până printre politicieni, pentru că politicienii sunt unii dintre cei mai fideli clienți ai escortelor și ai fetelor traficate. Cu cât e mai tânără, cu atât e mai bună. Din politicienii pe care eu i-am avut ca și clienți, încă mai văd vreo 2-3 pe la televizor, dându-se mari patrioți și iubitori de țară și de neam. România e în plin scandal mediatic legat de condamnarea țării noastre la CEDO pentru că 12 judecători români au considerat că dacă minorele nu au spus părinților despre viol, înseamnă că și-au dat consimțământul pentru sex. De fapt, 3 din 4 cazuri de acte sexuale cu victime copii sunt judecate în instanțele românești ca fapte consimțite, iar în ziua în care realizam interviul cu Larisa, în presă izbucnea o altă controversă provocată de un vlogger notoriu pentru instigare la viol și violență. Merită violată, mă, adică la modul cu picioare, n-ai cum să te abții să nu ne frate. Dacă noi eram împreună cu iubita mea de 5 ani de zile, vă spun sincer, cât de sincer posibil, toate copilele de 15-16 ani. Larisa i-a dat o replică. Suntem țara cu cel mai mare număr de victime ale traficului uman la nivel de Europa. Știu că ai o comunitate infinit mai mare decât a mea și a multora dintre noi, dar în schimb, noi ăștia mici încercăm să educăm cumva diametral opus de cum vezi tu întreaga situație. În primul rând, tu trebuie să te gândești că în momentul de față în România este o foarte mare dezbatere pe magistrații care au hotărât că victimele minore au consimțit actul sexual. Nu există așa ceva. Pentru că tu ca major poți să spui că ceva este bine pentru tine, chit că știi că nu e bine. În schimb, un minor niciodată nu va ști să zică, băi, asta e bine pentru mine, că așa știu eu. Tu, în primul rând, ar trebui să ștergi cu totul canalul tău de YouTube. Având în vedere influența negativă pe care tu poți să o ai asupra tinerilor, mă îndoiesc că ai ce căuta pe platforma asta. Despre clientela și tutela odioasă a unei copile traficate, Larisa vorbește pe vlogul ei Fără perdea. O lume pe care o dezbracă de clișee precum amor cu tarif sau dragoste contra cost. Nu, pentru ea sunt violuri. Da, eram invitat pe video. Da, știu. Am încercat să fac video ăsta fără el. Dar nu pot. Pentru că în momentul de față tot el îmi șterge lacrimile. Pentru că de la ultimele violuri am rămas cu ceva sechele. Violuri în timpul cărora a fost obligată să poarte o mască, să joace un rol. Cel de femeie fericită, care îi place să șot cu 10 bărbați, cu 10 diametre diferite, 10 lungimi diferite. Însărcinată fiind. Da. Ai mai fost traficată de, așa zis-o, soț? Până în noaptea nașterii. Au fetișuri cu femei însărcinate, mulți dintre ei.
Văd câtă răutate emană subiectul acolo în mediul virtual și cât suntem noi acuzate femeile că stăm de bunăvoie și după aia plângem. N-ați vrea voi după ce nașteți, nu vă nașteți, după ce nașteți, după ce treceți prin chinul unui travaliu de 16 ore, după ce nașteți natural, după ce sunteți cusuți acolo jos, să treceți printr-un viol, sau în cazul meu 7, odată? Nu vreți să simțiți durerea aia cruntă la ruperea copcilor? A fost obligată să fie tandră cu oameni care îi provocau repulsie. Dreptul de a-și ține bebelușul în brațe îl câștiga doar după ce își termina rondul de noapte prin fauna orașului. Căsătoria cu victima e acoperirea la care recurg cei mai mulți dintre proxeneți, iar un copil e folosit ca instrument pentru șantaj. Într-o seară mă pregăteam să-i fac băiță celui mic. I-am zis că nu mă duc la niciun client să mă lase în pace timpul meu cu copilul meu și vreau să-l petrec frumos. Pe mine m-a luat de după gât, pe copil l-a băgat cu tot în apă, totuși bebelușul meu era un sufletel, o gălmuță de copil. La un moment dat l-a bătut atât de tare când avea, cred că 6 lunițe, de copilul s-a ales cu hemoragie intraoculară. Și atunci mama a fost cea care a chemat DGASPC-ul. Și copilul a fost luat în asistență maternală fără ca eu măcar să știu. Eu în perioada aia eram traficată pe Germania. Cum s-a întâmplat să ajungi în Germania? Viața unei fete la graniță costă 200 de euro. Dacă ești minor, e vreo 500. Adică oamenii și când văd din start interlop cu fete, știu despre ce este vorba. Normal. Și au o taxă pentru a Închide ochii, te lasă să treci mai departe. Germania, un alt capitol hidos din viața Larisei, a fost vândută de așa zisul soț unui clan cunoscut în toată Europa. Unde ai fost dusă? În puf, Ce e asta? bordel. Dar pentru faptul că nu mă puteam adapta la viața aia, am fost mutată pe apartamente. Și în apartamente, bătaia la ordinea zilei, foame decât în cape, ești ținută în baie dacă faci scandal. Ți trage clămpușul la ușă și n-ai ce face. Unde dormeai în mod normal? În cabina de duș. Acolo dormi, acolo mănânci, dacă n-ai făcut bani să stai pe pat. Nu faci 300 de euro, nu stai pe pat, nu faci 500, nu mănânci, nu faci 700, nu dai un telefon. Într-o singură zi am făcut aproape 1000 din cauza foamei, din cauza dorinței de a vorbi la telefon cu familia mea. Voiam să știu că bunica e bine. Tot în Germania a fost maltratată ca un animal de pradă, forțată să stea pe stradă, obligată să defileze pe asfalt ca pe o platformă, măsurând trotuarul pe tocuri în plină iarnă. Cel mai mare coșmar din viața asta. Acolo se putea sta de dimineață până a doua zi dimineața sau până când efectiv leșinai din cauza epuizării. Este un oraș din ăla fantomă, unde unei fete ca mine se poate întâmpla orice și nimănui nu-i pasă. Eu sunt plină de tăieturi, arsuri cu țigară. Astea sunt pentru refuzul clienților majori. Asta este pentru refuzul clientului minor. Pentru că am avut UP-ul să le spun că eu nu sunt pedofilă. A avut și 2 tentative de sinucidere, dar nici măcar asta nu a eliberat-o din ghearele traficanților. Ei au continuat să o negocieze și să o paseze de la unul la altul până a ajuns în Italia. Și am ajuns pe Roma la garaje. Sunt niște garaje special amenajate tip apartamente, unde aceeași rețea din Galați care era și pe Modena se ocupă cu sechestrarea fetelor și cu inițierea lui pe viața de stradă odată și 2 cu viața de apartamente de genul ăla. Eu de fiecare dată când venea un client aveam măcar o vânătaie pe mine și le arătam vânătaia și le spuneam carabinieri. În momentul în care un client aude de poliție sau de carabinieri, de cele mai multe ori se sperie și fie sună
într-adevăr, la numărul de urgențe, fie în cazul în care este un client acoperit al rețelei, îți sună traficantul și spune, băi, vezi că asta îți face probleme. Am dat peste un infiltrat care atunci pe loc m-a pocnit. Este foarte important să știi să te ferești, să iei bătaie în așa fel încât să nu mai poți merge. Pentru că dacă te aduc în stadiu în care să fii într-adevăr legumă, nu mai e ce face, de acolo nu mai scapi. O femeie traficată nu știe decât că vrea să scape. Și într-o zi chiar a și reușit să fugă în România, doar că a ajuns iarăși pe mâna așa zisului soț și a fost din nou răpită de traficanți. Era deja cunoscută în lumea lor pentru nesupunerea ei, așa că a trecut printr-un soi de reeducare. Au încercat să o umilească, să o depersonalizeze, să-i inducă ideea că e doar o jucărie sexuală, o marfă. Și atâta vreme cât va fi cerere, ăsta e rolul pe care trebuie să-l joace. Dar haideți să ne facem un joc de imaginație împreună. Eu, luată de pe stradă, tărâtă cu forța 6 etaje. În locul meu putea să fie sora ta, mama ta sau fiica ta. Și ar fi ajuns într-un șantaj în care primea poza asta. Poza în spate are o filmare în care individul urinează pe mine. A fost filmare făcută și cu mine într-o poștă de 7, cu tot cu el. Ei au făcut chestia asta cu ce scop? Șantaj. Să? Primească niște bani. Șantajul era ca să te apuci din nou de... Da. Dacă nu... Publicau filmarea, se găseau modalități de convingere. În prima fază a fost împușcătura în cap și în picior cu bilă. Mi s-au administrat 6 folii de anticoncepționale cu vodcă și o serie de droguri. Eram mai mult leșinată decât trează. Și am fost ținut acolo câteva săptămâni bune. Am fost și în sevraj. Și e groaznic. Îți vezi toată viața în continuu în fața ochilor. Îți vezi toate portițele din trecut în care ai fi putut să închei povestea și să se termine coșmarul. De data aceasta de stradă au scăpat-o chiar oamenii străzii. Intrase cumva sub ocrotirea lor cât a stat printre ei. Oamenii s-au riscat de-a dreptul și au luat și bătaie din cauza mea. Și tot n-au vrut să mă lase pe mâna diversilor indivizi și așa mai departe. Am dormit și în canale, am dormit și pe tuburi la sindicate, am dormit și pe bănci în parcuri, am dormit în mai multe scări de bloc. Am trăit atât de mult pe străzi încât am ajuns să mă simt una de-a lor. Oamenii străzii pentru mine sunt ca o a doua familie. Ce faci, Coco? Iar e supărat? Sigur? Cum câștigai de pâine în perioada aia? În perioada aia mă duceam la barul de la noi din cartier și ștergeam mese și duceam pahare. Și cine să-mi dura să-mi dea 1 leu, 2, era bine primită. Încet, încet, Larisa a revenit pe o linie de plutire. S-a întors la școală, e în clasa 9 acum, dar nu a uitat de salvatorii ei. Ce faci tu pentru ei? Campanii de angajare, campanii de hrănire, le caut hăinuțe pe internet, le cumpăr hăinuțe, merg, îi vizitez. S-a dat ordonanță guvernamentală să vină să vă ia în perioada de stare de urgență. Cum adică nu a venit? Nu vine nimic. Adică eu fac tot scandalul de pe lume la minister și nu vine să vă ia? Nu pot nimeni, nici pe el măcar. Da, da poți, de noapte. Asta pot, da. Deci nu mă ia. Pot să doarmă oriunde, toată asta. Pot să dorm. Și eu nu? Eu mă pun pe ciment acum să mă... Și eu nu? Dar nu-ți dau voi. Păi vezi, cine eu? 2 ani de zile am dormit lângă el, lângă Bogdan și lângă Ilie, pe tuburi la sindicate. Ferească Dumnezeu să aud ceva de tine. Știu, Aduc armata. știu. Adică boschetari.
Vă întrebați probabil de ce trebuie să o apere strada când există poliție și alte instituții care ar trebui să facă asta. Aceeași întrebare i-am pus-o și noi Larisei și am aflat că a depus sesizări peste sesizări, indicând numele și prenumele tuturor traficanților. Ce ai scris acolo? Răpire, sechestrare, trafic de persoane. Ai trimis și poza? Da? Și la această sesizare, ce răspuns ai primit? Nu este de competența poliției. Și dacă tot nu era de competența poliției, traficanții Larisei au publicat în numele ei o nouă ofertă de servicii pentru domni generoși. De data aceasta, răspunsul poliției a fost: Nu constituie infracțiune. iar dacă nu e infracțiune, proxeneții s-au apucat să-i și trimită Larisei mesaje de amenințare, cerându-i totodată să le facă rost de bani. Ce gust are urina? Îți mai aduce aminte? Vă trimite banii pe numele individului? Aștept. Stăm și te urmărim până te găsim și în gaură de 16 și tot te găsim. Să scapăm a mea odată de tine. De fapt, în prezent, niciun proxenet care a exploatat-o pe Larisa nu se află în pușcărie. Ea este victimă într-un dosar, doar că inculpații nu sunt traficanții ei, ci a zecilor de fete dintr-un centru de plasament din județul Iași. Între cei care au traficat minoarele și cei care m-au traficat pe mine există o singură legătură. Soțul meu legal. El le-a agățat din centru de plasament. Culmea însă, numele așa zisului soț nu apare în dosar, deși Larisa a dat declarații împotriva lui, așa că singura ei apărare a rămas internetul. Prin intermediul canalului său, ea le explică fetelor cum să recunoască un loverboy, cum este și soțul ei, ca să nu pice în capcana lui. Le luăm rând pe rând. În momentul în care îl vezi că își rupe spatele de figuri prin mașini scumpe, printre oameni cu cefe late, cu hai la poker, hai la, nu știu, așa. Ăla e momentul în care ție trebuie să ți se aprindă un bec, că ceva nu este în regulă. Un alt semnal de alarmă ar fi dorința lui de a te tatua. În momentul în care el îți spune să-ți tatuezi numele lui, tu va trebui să-i spui nu. Pentru că dacă el într-adevăr este angrenat într-o astfel de rețea, el își pune ștampila pe tine, adică tu îi aparții. Mai apoi, un alt semnal de alarmă, faptul că te pune să chiulești de la școală. Școala, prin faptul că citim, scriem, învățăm, memorăm, ne ajută să ne dezvoltăm, da? Și să ne creăm ideile proprii. O astfel de rețea încearcă să te împiedice să ai ideile tale proprii, adică să poată manipula, pentru că efectiv tu în timpul ăla trebuie să faci bani. În acest timp însă, unul ca Dani Mocanu, un așa zis artist, care chiar a fost acuzat de proxenetism, prin intermediul pieselor sale face promovare pentru prostituție și lasă instrucțiuni precise traficanților. Mafia. Dacă vrei bani, atunci fii un infractor legal, câștigă-ți diploma de excroc sentimental. Pune mâna pe una, umblă la setăr mișto, unde te iubesc să coste 2000 de euro. Ai vrea un Porsche Cayenne sau BMW serie așa, te fă o pe ea să plece la muncă în străinătate și minte-o pe nebună că vrei să-i faci mare nuntă, să vezi atunci poftă de muncă 100%. Dani Mocanu, sincer, pentru mine este pericol public pentru tineret și adolescențe. Pentru că el, în melodiile lui, efectiv, în afară de peșteală, proxenetism, trafic de droguri, închisoare, pârnaie, pușcărie, evadare, nu are altceva. Ca o mașină de pe net, așa te-am cumpărat. Erai lovită peste tot și eu te-am reparat. Am schimbat tot la tine să te poți scoate pe stradă. Ți-am pus jante și te-am tunat ca să te fac dăvrata. Ce repede te-ai șmecherit când ai văzut valută. Ai început ușor să-mi spui că te simți folosită. O dacă ți iei soții în locul ei, să nu o las să gândească, să-i pui stop la idei. Să nu îi dai valoare decât ca la un câine. Totul ce la restaurant țină un cas pe pâine. În perioada în care a avut probleme cu legea, Dani Mocanu s-a numărat printre cei mai ascultați români de pe YouTube.
Într-un studiu realizat de Zilist, contul său Dani Mocanu oficial a înregistrat în acea perioadă 89,6 milioane de vizualizări, atingând un număr impresionant de 928.000 de abonați. Și uite așa, miile de vizualizări ale Larisei se bat cu milioanele lui Dani Mocanu. Cumva însă, binele trebuie să învingă. Ce urăști tu cel mai mult? Banii. Cel mai mult cred că urăsc banii pe fața pământului. Pentru că datorită lor ne confruntăm cu atâtea rele. Pentru că totul se face doar pentru bani.